prin cântare. Cu nerăbdare aștept ziua când Domnul va veni, dar să o cântăm așa ca și cum credem ce cântăm. Amin? Cu nerăbdare aștept ziua când Domnul va veni, zi minunată, zi minunată. Acolo nu vor mai fi lacrimi, ci bucurii vor fi, zi minunată, zi minunată, zi minunată. Și ce frumos va fi când cu Iisus noi în cer vom fi, zi minunată și fericire va fi când după ai săi copii El va veni. Vor fi încoronați toți sfinții în slava cerului, zi minunată, zi minunată. Iar fața Lui o veșnicie cu drag o vom vedea, zi minunată, zi minunată, zi minunată. Și ce frumos va fi când cu Iisus noi în cer vom fi, zi minunată și fericire va fi când după ai săi copii El va veni. Nu vrei să fii și tu acolo, prietene iubit, la masa sfântă, sus pregătită? E desfătarea ta acum, copilul meu trudit, Iisus te așteaptă, calea-ți arată, zi minunată. Și ce frumos va fi când cu Iisus noi în cer vom fi, zi minunată și fericire va fi când după ai săi copii El va veni. Zi minunată și ce frumos va fi când cu Iisus noi în cer vom fi, zi minunată și fericire va fi când după ai săi copii El va veni. Va fi când după ai săi copii El va veni. Amin. Mulțumim Domnului pentru harul său bogat și pentru îndurarea Lui. Mulțumim pentru mântuirea care ne-a arătat-o. Haideți să cerem binecuvântarea Lui peste serviciul din această dupămasă. Doamne Iisuse, mulțumim frumos pentru mântuirea pe care ne-ai dat-o prin Domnul Iisus Hristos. Doamne, într-o neliniște pe care poate toți o simțim într-un fel sau altul, într-o lume tulburată la maxim, într-un timp ca acesta, foarte ciudat, noi ne găsim pacea, liniștea în Tine, Dumnezeule. Și prin faptul că ne-ai iertat păcatele, prin faptul că ai trimis pe Domnul Iisus să moară pentru noi, avem libertate, suntem niște oameni liberi. Dar această libertate ajută-ne să o folosim cu înțelepciune, ajută-ne ca prin această libertate, într-un timp liber ca acesta, cel puțin în țara aceasta și în alte țări, Doamne, ajută-ne să te propovăduim cu putere,
cu dedicare, cu pasiune, ajută-ne să trăim pentru Tine. Mulțumim frumos că ești un Dumnezeu al dragostei, al milei și îndurării. Doamne Dumnezeule, ia parte cu noi la această adunare, în această seară. Te rog ca cântările noastre, ca ceea ce vom rosti, să fie binecuvântat de Duhul Tău cel Sfânt, binecuvântat pentru viețile noastre și astfel, Doamne, luând acest cuvânt, luând închinarea pe care ți-o aducem înaintea Ta, cu această dorință ca să Te punem pe Tine la centru, să onorăm numele Tău, plecând acasă să avem o săptămână binecuvântată de Tine, să avem o săptămână care să o trăim în biruință. Mulțumim frumos că vei fi cu noi și că ne vei alina și durerile sufletești și durerile fizice. Pentru cei care suferă într-un fel sau altul, din locul acesta sau în oricare alt loc, printre creștini, printre credincioși, Dumnezeu le coboară cu tămăduirea Ta, cu balsamul Tău, alină dureri, șterge lacrimi, Doamne, și suntem convinși că într-o zi toate aceste lucruri nu vor mai fi. Când pământul acesta va trece, când gloria Ta va fi tot ce va fi suprem atunci, Doamne, orice lacrimă din ochii noștri va fi șters. Doamne, ajută-ne să ne gândim la acele timpuri, la acele momente binecuvântate. Slavă Ție, glorie Ție de acum și în veci. Amin. Haideți să ocupăm locurile și mai cântăm o cântare spre slava Domnului, după care rog pe Daniel ca să țină momentele de rugăciune în această seară. Este o rugăciune, scump Iisuse, să Te servesc, vreau căci viață Tu mi-ai dat, n-am fost vrednic, dar cu iubire m-ai căutat și m-ai salvat. Iisuse, să Te servesc vreau, căci viață Tu mi-ai dat. N-am fost vrednic, dar cu iubire m-ai căutat și m-ai salvat. Și-au adus povara la calvar, fostam și eu acolo și-am primit viață-n dar. Multe inimi frânte, multe inimi frânte și-au adus povara la calvar, fostam și eu acolo și-am primit viață-n dar. Mă aplec azi cu mulțumire și mă-nchin la crucea Ta. Câtă pace și bucurie Tu ai adus în viața mea. Și-au adus povara la calvar, fostam și eu acolo și-am primit viață-n
să merg cu tine pe ale vieții mele căi. Dă-mi putere să fac ce-i bine și plăcut în ochii tăi. Multe inimi frânte și-au adus povara la calvar. Vom sta și eu acolo, Iisus, și-am primit viață-n dar. Multe inimi frânte și-au adus povara la calvar. Vom sta și eu acolo și-am primit viață-n dar. Și-am primit viață-n dar. Și-am primit viață-n dar. Amin. Pace. Voi citi din Psalmul 73, versetele 25 la 28. Psalmul 73, 25 la 28. Pe cine altul am eu în cer în afară de tine? Și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea în nimeni decât în tine. Carnea și inima pot să mi se prăpădească, fiindcă Dumnezeu va fi pururi stânca inimii mele și partea mea de moștenire. Căci iată că cei ce se depărtează de tine pierd, tu nimicești pe toți cei ce sunt necredincioși. Cât pentru tine, fericirea mea este să mă apropie de Dumnezeu. Pe Domnul Dumnezeu îl fac locul meu de adăpost, ca să povestesc toate lucrurile tale. Amin. Amin. Aș vrea să luați loc. În textul acesta, Asaf arată dorința lui numai de Dumnezeu în viața lui și ne arată nouă ce fericit face Domnul pentru credincioșii lui. Vom vedea în text că cu el viața noastră este asigurată și păstrată. Amin. În versetul 25 zice: pe cine altul am eu în cer în afară de tine și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea în nimeni decât în tine. În versetul acesta Asaf face clar că numai pe Domnul are în viața lui. Amin. Și că are o plăcere mare în el. În prima parte din verset aș vrea să fim încurajați că Domnul este cu noi acum și este pentru noi credincioșii lui. Amin. Trebuie numai să chemăm pe el și să avem părtășie cu el. În a doua parte versetului aș vrea să înțelegem că Domnul trebuie să fie plăcerea a noastră dintâi, pentru că dorințele noastre niciodată ne va face mulțumiți și că noi voi trece prin viața asta fără să ne dăm seama drive-ul care ne motivează deciziile și dorințele noastre. În versetul 26 zice: carnea și inima pot să mi se prăpădească, fiindcă Dumnezeu va fi pururi stânca inimii mele și partea mea de moștenire. În următorul verset vedem decizia mare a lui Asaf ca să crede în Dumnezeu pentru tot viitorul lui. Da, ca creștin știm că un cadou mare de la Domnul este viața, dar viața asta vine cu probleme. Cel mai mare este moartea.
Asta înseamnă că viața noastră poate să sfârși oricând și poate aduce mult suferință. Vreau să știi că pierderea acestei vieți nu este nimic comparat cu moștenirea care ne așteaptă pe noi, credincioșii. Amin. Noi trebuie numai să ținem minte adevărul, că după ultimul nostru suflare pe pământ este urmată de prezența reală și puternică a lui Dumnezeu în ceruri. Amin. În versetul 27 zice, căci iată că cei ce se depărtează de tine pierd, tu nimicești pe toți cei ce sunt necredincioși. În versetul 27 Asaf ne avertizează să nu trăim viața asta fără Dumnezeu. Asaf folosește cuvinte ca pieri și nimicești, ca să arată cât de rău este când lași pe Dumnezeu o parte. Nu vrem pedeapsa Domnului asupra vieții noastre. Dumnezeu trebuie să fie în viața noastră și pus primul, ca noi să trăim vieți mai fericite cu Domnul. Amin. În ultimul verset 28 zice că pentru mine fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu. Pe Domnul Dumnezeu îl fac locul meu de adăpost ca să povestesc toate lucrurile tale. În ultimul verset, Asaf vorbește despre experiența lui cu Dumnezeu, care și noi putem să avem dacă avem o relație bună cu Dumnezeu. O relație bună cu Dumnezeu începe cu o dorință de la noi ca să ne apropiem de Domnul. După este important să facem pe Dumnezeu adăpostul nostru. Pentru ca noi să avem ajutorul Lui în probleme nu putem rezolva singuri. Făcând aceste lucruri vom avea înțelegere și o perspectivă eternă. Ca și îndemn la rugăciune, aș vrea să cerem Domnului ca El să fie plăcerea noastră. Amin. Dumnezeu să ne ajută să credințăm viața noastră în mâna Lui, Amin. să ne ajută Dumnezeu să trăim toată viața cu El și să ne ajută să putem mărturisi tot ce ne-a făcut Domnul pentru noi. Amin. Acum aș vrea să ne ridicăm pentru rugăciune. Doamne, glorificăm numele Tău, Te slăvim, Te mulțumim pentru bunătatea Ta, pentru că suntem copiii Tăi, moștenitori ai cerului prin ceea ce a făcut Domnul Iisus pentru noi. Îți mulțumim, Doamne, și pentru seara aceasta, pentru că putem să fim în casa Ta. Te rugăm, Doamne, să ne binecuvântezi pe fiecare parte. Să-L întărești, Doamne, pe Daniel, Doamne, a Te expune pe Tine, a Te mărturisi pe Tine. Te rugăm, Doamne, și în continuare să ne faci, Doamne, simțitor la cuvântul Tău, să întărești robul Tău, Doamne. Îți mulțumim că vei fi cu noi și îți mulțumim că nu ne vei lăsa niciodată. Amin. Amin. Te slăvim și îți mulțumim. Glorie Ție. Tată bun, că în aceste clipe suntem înaintea Ta. Slavă Ție. Mulțumim, Doamne. Mulțumim că Te-ai chemat în viețile noastre. Glorie Ție. Și Tu ai venit și ai spus că nu ne lași până la adânci. Mulțumim. Și ia că te să adeverește lucrul acesta. Tu niciodată ce ai promis, nu lași nemn. Slavă Ție. Amin. De aceea, încă o dată ne predăm Ție. Da. Încă o dată chemăm numele Tău peste noi Amin. și peste casele Te noastre. rugăm, Doamne. Încă o dată lăudăm numele Tău Amin. și Te așteptăm să vii. Amin. Mulțumim, Doamne, că nu ne lași cu niciun chip. Când trâmbița va suna, noi vom fi cu Tine Amin. văzduh Da. și vom sta la nunta mielului, Amin. ca Ajută-ne, mireasa Doamne. Ta. Ce mare har, ce mare har. Amin. Mulțumim că ne-a spus rugile pentru Da. cei pentru care ne Te rugăm. rugăm, Doamne. În fiecare zi aducem înaintea Ta casele noastre cu credință, Amin. că Tu nu-i vei lăsa pe nici unul afară. Te rugăm, Doamne. Când trâmbița va suna, toți vom zbura și Te vom întâlni. Amin. Amin. Ajută-ne, Doamne. Fii binecuvântat pentru prezența Ta aici și Da, acum, Amin. Te rugăm. pentru cuvântul care ne-l dai, Te rugăm. ca să ne umple inimile noastre și pacea Ta care întrece orice pricepere să stăpânească. Amin. Amin. Mulțumim că ne asculți. Amin. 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 Slavă Ție. Da. Amin. Da. Amin. Amin.
Amin. Tată Ceresc, vin din nou înaintea ta în această seară să-ți mulțumesc că ai fost cu noi și în ziua de astăzi. Slavă ți-ai! Îți mulțumesc pentru cuvântul tău așa Amin. minunat. Îți mulțumesc pentru încurajările care numai de la tine le primim, Doamne. Da, Doamne. Îți mulțumim că ești așa de minunat, Slavă Doamne. Tu ție! ne lași nicio clipă, Doamne, să ajută-ne să te facem plăcerea și desfătarea noastră, Doamne. Amin. Tu să fii plăcerea și desfătarea noastră, Doamne. Să te Amin. căutăm pe tine în fiecare zi cât mai Amin. mult, Doamne. Fără tine nu putem face nimic. Tu ești cel care ne ridici în fiecare Da. viață din pace și ne dai putere, Amin. Doamne, prin tot ce avem să facem. De aceea ajută-ne să rămânem călăuziți de tine, Doamne, să te Amin. căutăm, Doamne, tot mai mult în fiecare zi. Te rog să ai milă de copilașii noștri. Te rugăm. Și ei, Doamne, să te caute pe tine din toată inima, Doamne, să știe Amin. că, Doamne, cu tine pot face orice, Doamne, dar Da. fără tine, Doamne, nu avem nicio putere, Doamne. Îți mulțumim pentru puterea care ne dai, pentru Amin. binecuvântările care le Slavă. simțim în fiecare zi, Doamne. Da. Ai milă și de cei care acum suferă, Doamne, să Amin. Te rugăm. fii Tu alături de ei. Ridică-i Tu, Doamne, numai Tu poți să le vină ajutor, Doamne. Noi putem doar să Te rugăm, dar Te rog, ai milă Tu de ei. Fii cu noi, Domnul, să continuare. Tot ce se face aici să fie numai spre slava și onoarea Amin. Ta, Amin. Doamne. Te rog să ne amintesc cuvântul, cântarea, Te rog, da. toate să fie pentru slava Ta, Doamne. Rămâi cu noi în continuare. Tu ești adăpostul și sprijinul Amin. nostru. Noi în Tine ne încredem și Te lăudăm și Te mărim cât vom fi pe acest pământ. Glorie Ție de acum și până în veci. Amin. Amin. Și eu îți mulțumesc, stăpânul meu bun, pentru că i-ai orientat mintea lui Dani la versetele acestea. Slavă Psalmul ție! 73. Doamne, te rog așa de mult pentru tinerii noștri, pentru că și noi am fost tineri și știm ce am iubit atunci mai mult. Te rog așa de mult, descoperă-le și Te Te rugăm. rugăm. arată-ne și lor că, într-adevăr, viața e așa de trecătoare Da. și că niciun lucru în lumea asta nu are valoare ca și cunoașterea Ta. Da. Te rog, apropie-te de tinerii noștri, Doamne, și Amin. fă ca ei să-și dorească pe primul loc în viața lor să fii Tu. Amin. Tu le vei da atunci izbândă și la școală și în geamurile lor, vei fi cu ei. Da, Deși da. orice s-ar întâmpla, orice s-ar întâmpla, ei se vor întâlni cu Tine. Doamne, dorința mea este pentru toți tinerii noștri, ca ei să fie mântuiți. Amin. Descoperele, Te rugăm, Doamne, arată-le din tinerețe ca să nu ajungă să păcătuiască și apoi să vină în cer să-și iară iertare pentru greșelile lor. Îi păzești de mult rău dacă ei Te cunosc pe Tine, de aceea Te rog, urmărește-i cu dragostea Ta în Amin. fiecare zi. La școlile unde învață și pe unde am umblat, Doamne, urmărește-i cu dragostea Ta și nu-i lăsa să păcătuiască. Iar dacă au păcătuit, ajută-i să înțeleagă că la Tine există loc unde păcatele pot fi mărturisite și Da. iertate, dacă ei nădăjduie și cred în Tine. Te rog, zidește în noi în fiecare o inimă nouă. Amin. Nu știu cum am trăit până acum unii dintre noi, dar avem nevoie de o noire a vieții. Te rog. Amin. Te rog, tot ce nu este după placul Tău în clipa aceasta, în meritele Domnului Iisus, să curățești Tu, Te rugăm. să sfințești Tu, ca ziua aceea despre care vorbim mult, dar nu știu cât credem, ziua aceea minunată să nu ne găsească decât gata de a Te întâmpina pe Tine. Da, Doamne. Te rog, Doamne, scoate tot ce nu-i bun din noi, din ființele noastre. Ajută-ne să Te iubim din zi în zi mai mult. Amin. Să ne găsim plăcerea mai mult în ascultarea de Tine Amin. și în cunoașterea Ta decât în lucrurile acestea, care într-o clipă pot scăpa din mâini oricum. Da. Și să rămâi gol. Doamne, ajută-ne să înțelegem că Scriptura este adevărată. Amin. Ajută-ne să o iubim și să o strângem în inima noastră și să nu mai păcătuim împotriva. Amin. Amin. Păstrează-ne și în săptămâna următoare în harul Tău Amin. și în mila Ta. Adu-ți aminte de rugăciunile noastre din cămăruță. Da. Strânge-le, Doamne, la Tine și rezolvă-le după Sfântă voia Ta. Amin. Așteptăm, Doamne, ca Tu să-ți faci voia viețile noastre. Ai milă și de poporul Israel. Te rugăm. Ai milă și de poporul din Ucraina. Sunt oameni nevinovați, Doamne, dar în spatele lor sunt forțe rele, Doamne. Te rog, ai milă de oameni, de frații noștri care suferă Te rău cu rugăm. ceilalți. Îndură-te, Doamne. Vino în ajutorul poporului Tău, Israel. Amin. Mântuindu-i sufletul, Doamne, și grăbind izbăvirea lor. Îți mulțumim pentru tot ce ai făcut și vei face. Slavă Ție. În numele și în meritele Domnului Iisus. Vorbește-ne și în continuare. Te rugăm. Lasă cuvântul Tău să fie viu și lucrător Te în rugăm. viața noastră. Amin. Să despartă tot ce-i păcat și nelegiuire din noi și să ne pună într-o stare potrivită cu voia Ta. Amin. Să mulțumim că ne vei vorbi, căci Te rugăm în meritele Fiului
Amin. Doamne Iisus, să-ți mulțumim că ne iubești și că ai grijă de noi. Slavă-ți. Da. Să fii cu noi acum și te rog să ne ajut să totdeauna stăm pe calea ta. Te rog Da. să ne ajut să învățăm ceva din cuvântul tău. Amin. Și te rog să fii cu sora scumpă și să Da. Stella în România. Amin. Să vindești pe ei, te rog să fii cu toți cei oameni care sunt bolnavi sau Te săraci. rog, Te rog să fii cu Israel, te rog să Amin. păzești pe ei, să dai pace. Te rog. În numele Domnului Iisus m-am rugat, amin. Amin. Doamne, să faci prin grație frumoasă, mulțumesc că ești cu noi. Da. Ajută-ne să servim pe tine. Amin. Și ajută-ne să stăm pe calea ta. Amin. Amin. Pentru Biblia și noi nu uitați să mă gata, amin. Amin. Vreau să se mulțumim pentru ziua asta frumoasă. Mulțumim că tu ai fost cu noi pe aici. Trebuie să fii cu noi Slavă-ți. în continuare. Te rog, Să păzești altcineva, Doamne, Amin. te rog să fii cu Israel, te rog să Amin. fii cu ta peste ei. Te rog Amin. să întorci pe poporul tău, să se uită la tine. Da, amin. Te rog să fii și cu băieții, te rog Amin. să-i oprești din rolul ăsta. Amin. Și să-i întorci la tine. Amin. Să ne păzești de orice rău. Te rugăm. Mulțumim pentru tot ce ai făcut pentru noi. Mulțumim că tu ai trimis pe Fiul Său ca să moară pentru păcatele Da. noastre. Mulțumim că tu ne-ai iertat de orice rău care am făcut. Te rog să ne ajuți și pe noi să iertăm pe alții. Te rog. Te rog să ne ajuți și noi să arătăm iubire la alții. Amin. Cum te-ai arătat iubire la noi. Te rog, Doamne, să fii cu noi și să ne păzești în numele Tău, să mai gata. Amin. Doamne, Tatăl nostru care ești în ceruri, prin nou venim înaintea Ta să-ți mulțumim frumos pentru cel mai mare dar și cel mai minunat și mai scump dar care ne-ai dat viața veșnică. Mulțumim. Ăștia, Doamne, să vin cu Tine odată să Te vedem, Doamne, în măreția Ta, în slava Ta, Doamne. Nu există, Doamne, altă bucurie mai mare, Doamne, decât că vom fi odată cu Tine, Doamne. Ajută-ne. Mulțumim, Doamne. Și pentru după masa aceasta și te rog din toată inima, Tu să-ți faci prezența. Te rugăm, Doamne. Avem nevoie de Tine, Doamne, și după masa aceasta. Prin Duhul Tău cel Sfânt să ne atingi, Doamne, să ne înviorezi, să ne convertezi, Doamne, să ne vorbești în continuare, Doamne, că dorim să auzim cuvântul Te rugăm. și să trăim viața noastră. Da. Mulțumim și pentru cuvântul din seara aceasta, pentru Daniel. Mulțumim. Te rog, Doamne, Tu să-l iei în brațul Tău. Amin. Te rog să-l întărești. Te Te rugăm. rog, Doamne, să toată viața lui, Doamne, să Te slujească pe Amin. Te rog. slujitora Tău, Te Doamne. rog. Te rog să-i dai și sănătate, Doamne. Te rog, Doamne, Iisus, îndură-te, Multă Doamne. înțelepciune la școală, Amin. să Te rog, ajungi, Tată, Doamne, în toate testele și tot ce ai învățat, Doamne. Amin. Tu îi dai înțelepciune și Tu să fii cu el. Te rugăm, Doamne. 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 Îți mulțumim, Doamne, că Te iubește pe Tine, Doamne. Da. Te rog, Doamne, pentru toți copiii noștri și toți nepoții noștri, dorim să Te slujească pe Tine, Doamne. Da, Te rugăm, Dorim să ajută. se apropie de Tine cu toată inima. Amin. Amin. Doamne, ai milă de noi, Doamne. Amin. Ai milă, Doamne, de cei care nu au pace, Doamne. Te rugăm. Să controlați, Doamne, de frică, de groază, de moarte, Doamne. Fii Tu acolo, Tată Sfânt Amin. în cerul, protește Tu, Doamne, dă nădejde, Doamne. Protește copiii Tăi, protește rugăm. poporul Tău, Doamne. Te rog frumos să intervii Tu, Doamne. Amin. Doamne, toate acestea Ți le cerem în numele scump și drag al Domnului Isus. Amin. Amin. Doamne Iisuse, îți mulțumim pentru că putem să fim în casa Ta. Da. Îți mulțumim pentru că putem să petrecem timpul ăsta împreună. Amin. Îți mulțumesc pentru că Tu ești stânca mea. Da. Doamne, ajută-mă, Doamne, ca să niciodată să mă depărtez de Tine. Amin. Doamne, o dorință ca să stau lângă Tine toată viața. Amin. Îți mulțumesc pentru că Tu ești adăpostul nostru. Îți Da. mulțumim pentru că putem să ne ducem la Tine pentru orice lucru. Mulțumim. Fii cu noi prin săptămâna asta. Amin. Să-ne și ai grijă de noi. Te rugăm. Fii cu toți cei dragi ai noștri. Te rugăm. Vindecă pe sora Estera, Amin. Te rugăm. pe sora Cornelia și pe sora Carmen. Amin. Te rog ca să fii cu națiunea Israel. Te rugăm. Păzește, Doamne, și ai grijă de ei în timpurile astea grele. Te rog, fii cu ei, Doamne, și lasă-ți mânătate asupra națiunea lor și ca Amin. Te rugăm. Îți mulțumesc pentru că ești un Dumnezeu bun și pentru că Tu ne arăți mila Ta în fiecare zi. Îți mulțumesc în
Psalmul 73. Versetul 28 din Psalmul 73. Îmi place că e așa de personal. Haideți să-l spunem împreună. Poți să-l pui, Joshua? Psalmul 73, versetul 28. L-ai găsit? Vi-l aduc eu aminte până îl găsește el. Cât pentru mine, fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu, pe Domnul Dumnezeu îl fac locul meu de adăpost, ca să povestesc toate lucrările tale. Haideți să-l spunem împreună. Cât pentru mine, fericirea mea este să mă apropii de Dumnezeu, pe Domnul Dumnezeu îl fac locul meu de adăpost, ca să povestesc toate lucrările tale. Amin. Haideți să ocupăm locurile, Domnul să ne ajute la aceasta. Mai cântăm o cântare și după cântarea comună, copiii se pregătesc cu versetele care au învățat, iar după versetele copiilor va cânta orchestra. Condu-mă tu, căci singur nu pot merge, nici drumul nu-l cunosc pe care merg. Nu știu nici viața ce-mi poate aduce, de aceea eu te rog să mă conduci. Nici viața ce-mi poate aduce, de aceea eu te rog să mă conduci. Condu-mă tu, nu vreau să merg nici singur, căci mă așteaptă multe ispitiri, iar eu sunt slab, de mine nu sunt singur, dar biruiesc doar prin prezența ta. Iar eu sunt slab, de mine nu sunt singur, dar biruiesc doar prin prezența ta. Condu-mă tu, n-am voie să merg singur, tu mi-ai promis că mergi înaintea mea, călăuzirea ta mă duce sigur, tu prinde mâna mea în mâna ta. Călăuzirea ta mă duce sigur, tu prinde mâna mea în mâna ta. Condu-mă tu, așa va fi într-una, ție mă dau, apucă mâna mea, cărarea de întunecată
nici când nu mă lăsa. Cărarea de întunecată aspră, Tu mă conduci, nici când nu mă lăsa. Tu mă conduci, nici când nu mă lăsa. Amin. Voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Lauda Lui va fi totdeauna în gura mea. Să mi se laude sufletul în Domnul. Să ascultă cei nenorociți și să se bucură. Psalmul 34, versetele 1 și 2. Domnul să vă binecuvânteze. Amin. Psalmul 84, versetul 4 și 5. Fericit de cei ce locuiesc în casa ta, căci ei tot mai pot să te laude. Fericit de cei ce spun tăria în tine, că în al căror inima locuiește încrederea. Amin. Amin. Psalm 107, versetele 13 la 15. Atunci în sărbătorirea lor a strigat către Domnul și El i-a izbăvit din necazurile lor. I-a scos din întuneric și din umbra morții și le-a rupt legăturile. O, de-ar lăuda oamenii pe Domnul pentru bunătatea Lui și pentru minunile Lui față de fiii oamenilor. Amin. Amin. Stăruiți în dragostea frățească, să nu dați în uitare primirea de oaspeți, căci unii prin ea au găzduit fără să știe îngerii. Amin. Evrei 13 cu 1 și 2.
lua colecta în minutele următoare, timp în care o să cântăm cântarea aceea evrească de care vă spuneam azi dimineață. Kol haulam kulom. Gesher tzar mehor. Gesher tzar mehor. O cântare foarte frumoasă. Ca și anunțuri ne adunăm duminica viitoare aici cu voia și cu harul lui Dumnezeu, dacă ne va da viață și dacă Domnul nu-și va răpi mireasa. Până duminica viitoare vom fi aici la orele 10 cu ajutorul Domnului. Ne vom închina în duh și în adevăr și vom binecuvânta pe Domnul. Amin? Haideți să cântăm această cântare la trompetă și restul se închină cu darurile de bunăvoie.
Vom citi un singur verset, sau hai să citim două, totuși, din Matei 24. Haideți să ne ridicăm. Matei 24, versetele 27 și 28. Acolo cuvântul Domnului spune: căci cum iese fulgerul de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi și venirea Fiului Omului. Oriunde va fi stârvul sau hoitul, acolo se vor aduna vulturii. Domnul să binecuvinteze cuvântul Său. Amin. Haideți să ocupăm locurile. Așa cum vă spuneam azi dimineață, ambele mesaje pe care Domnul mi le-a pus pe inimă sunt în jurul evenimentelor cu care toți ne-am obișnuit de sâmbătă, din păcate, și anume această invazie teroristă a statului Israel. Vreau să vă spun câteva lucruri care le-am primit din partea Domnului și aș vrea să vorbesc în această dupămasă ca subiect despre a doua venire a lui Hristos pe pământ. A doua venire a lui Hristos pe pământ. Înainte să mă apropii de gândurile acestea legate de aceste două versete care le-am citit din Matei 24, vreau să spun că de fiecare dată când apare un conflict în Israel sau în jurul Israelului, mulți oameni îl văd ca pe un semn al timpurilor de sfârșit. Îl văd ca un semn al vremurilor finale ale istoriei. Îl văd ca pe un semn că calendarul, așa cum îl știm noi, al acestei lumi, se apropie de sfârșit. Însă există o problemă cu această perspectivă. Problema este că putem ajunge în cele din urmă atât de sătui de a vorbi de acest conflict al lui Israel sau a ceea ce se întâmplă în Orientul Mijlociu, încât ajungem chiar și noi credincioșii să nu mai recunoaștem când de fapt se vor întâmpla aceste evenimente reale de care Biblia vorbește, cu semnificație profetică. Conflictul din Israel nu este în mod necesar un semn al vremurilor din urmă. Și vreau să mă înțelegeți clar ce spun. Nu este în mod necesar un semn al vremurilor din urmă, dar în același timp poate să fie. Conflictul din Israel a fost o realitate în tot timpul în care Israel a existat ca națiune. Și de multe ori țin minte că m-am ridicat la acest amvon și am spus: nu pot să înțeleg istoria tulbure a acestui popor. De la conceptul ei ca și națiune și până în ziua de azi, nu există parcă un moment în care să stragi răsuflarea, să răsufli ușurat. Auzeam persoane care trăiesc acum în Israel și care spuneau: de atâția ani ne-am mutat aici și sunt oameni veniți din întreaga lume și ne vom apropia de câteva din aceste texte și de conceptul acesta de a întoarcerea poporului evreu din toată lumea în această țară care le-a fost dată. Și spunea această persoană: de atâția ani m-am mutat aici și nici o secundă din viața mea nu pot să spun că am trăit o secundă de pace, de liniște, fără să mă gândesc că ceva rău s-ar putea întâmpla. Cum poți să trăiești așa? Gândește-te la tine, tu ai putea trăi așa? În fiecare moment să te gândești că ceva rău se poate întâmpla ție, casei tale, familiei tale. Fie că a fost vorba despre egipteni, despre amaleciți, despre madianiți, moabiți, amoniți, amoriți, numiții dumneavoastră, filisteni, asirieni, babilonieni, persani sau romani și de atunci încolo, toți care au fost împotriva lor. Dar gândiți-vă, fie că a fost vorba de toți aceștia, națiunea aceasta a Israelului a fost întotdeauna persecutată, întotdeauna lovită, întotdeauna găsindu-se împotrivitori ei, dar vom vedea că nu doar ei, ci Dumnezeului lor. Întrebarea este de ce? De ce o națiune pe care Dumnezeu a ales-o și a numit-o poporul ei să treacă prin astfel de vremuri tumultoase?
potrivit Bibliei, pentru că Dumnezeu are un plan special cu această națiune, cu națiunea lui Israel. Mai există unul care a încercat și va încerca până la sfârșitul lumii să împiedice acest plan al lui Dumnezeu. Fără reușită, cu reușite temporare și locale, dar fără o reușită globală, și acesta este nimeni altul decât urâtul Satan, diavolul. Ura, că vorbeam de ura azi dimineață, ura cu influență satanică față de Israel și față de acest popor pe care Dumnezeu și l-a ales, este ura de fapt nu doar împotriva poporului, ci împotriva lui Dumnezeu, Dumnezeul lui Israel. Este motivul pentru care dușmanii Israelului au vrut întotdeauna să-l vadă distrus. Dacă în această zi te întrebi, băi, dar ce caută palestinienii ăștia? Cum au putut ăștia să intre să eradicheze oameni, copii, bătrâni, tot ce au întâlnit în cale? Este pentru că în inima lor a fost sădit acest sâmbure al urii față de Dumnezeu, Dumnezeul poporului lui Israel. Fie că vorbim despre Sanherib, împăratul Asiriei, despre Haman, care a fost demnitar în Persia, despre nebunul de Hitler, conducătorul Germaniei naziste, sau despre cel care astăzi conduce Iranul, Ibrahim Raisi, încercările de a nimici cu totul Israelul vor fi întotdeauna sortite eșecului. Ei nu știu asta. Ei cred că vor birui și pe alocuri se pare că biruiesc. Însă datorită lui Dumnezeu și alegerii sale, planul lui niciodată nu va putea fi înlăturat. Slăvit să fie Domnul pentru asta. Persecutorii Israelului vor veni și vor trece. M-am gândit la acești oameni care au crezut că au adus așa zisa dreptate pentru poporul palestinian și cu nespusă răutate și ură și cu sadism au intrat și au omorât tot ce au întâlnit în cale. Și m-am gândit că acești autointitulați persecutori sau luptători pentru credința lor, deveniți persecutori, această persecuție va veni și va trece. Dar persecuția în sine va exista până la a doua venire a lui Hristos. Ca urmare, conflictul din Israel, aș putea spune că nu este un indiciu clar sau valid al iminentelor vremuri ale sfârșitului. Am fi tentat să spunem că așa este. Totuși, vreau să notez că Biblia spune că în vremurile sfârșitului în Israel va fi un conflict de mari proporții. Și cred că de aici pleacă presupunerea sau presupusa înțelegerea multora că sunt vremurile din urmă, pentru că, într-adevăr, în vremurile din urmă va exista un conflict extraordinar, o conflagrație extraordinară în acea parte a lumii. De aceea, perioada aceea de timp pentru noi este cunoscută de necazul cel mare, așa cum este descris în Biblie. De fapt, Ieremia 37 o numește o vreme de necaz pentru Iacov. Iar ne întoarcem înapoi la Iacov, cel care este numit Israel, cel care naște poporul cu semințiile lui, și îi spune Domnul, va exista o vreme când va fi o vreme de mare necaz pentru tine, Iacov. Vreau să punctez câteva lucruri pe care le spune Biblia despre Israel, referitor vremurilor din urmă. În primul rând, vreau să notez faptul că va avea loc o întoarcere în masă în țara lui Israel a evreilor. Spune lucrul acesta Deuteronom 30:3, nu citim că sunt multe texte și vreau să, cum zic americanii, to make up the time pentru azi dimineață, vreau să fiu scurt în seara aceasta, dar căutați în Deuteronom 30, căutați în Isaia 43, vă dau numai așa câteva texte, dacă sunteți curioși. Ezechiel 34, Ezechiel 36, Ezechiel 37, spune cuvântul Domnului că în vremurile acelea din urmă va exista o întoarcere în masă în țara lui Israel. Vreau să vă întreb, a existat în istorie până acum o întoarcere în masă a poporului Israel? A existat. Și vreau să vă spun ceva care eu l-am observat, îi spuneam, cred că lui Gabi spuneam aseară, ce am observat acum
se încearcă o împingere a poporului evreu în afara țărilor. Nu știu dacă ați observat asta. Evreii le-au spus celor din fâșia Gaza, palestinienilor, că le dau 24 de ore. Cele 24 s-au făcut 48, cele 48 s-au făcut 72. Și încearcă tot ce pot să facă, cumva să le dea acestor oameni drumul ca să iasă afară înainte de a începe acest război. Dar ce am observat, că există foarte mulți evrei care vor și ei să fugă de acolo. Nu știu dacă ați observat asta. Și mi-a dat de gândit gândul acesta, pentru că dacă Dumnezeu le-a spus că la un moment dat în istorie poporul se va întoarce înapoi, din toate colțurile lumii, diavolul din nou încearcă să-i împrăștie pe tot pământul. Se spune acolo că sunt, dacă am înțeles corect, vreo 500.000 de români evrei. 500.000 de români evrei, dacă calculați 500 la vreo 10 milioane cât să fie acolo, e un procentaj foarte mare. Și acești români evrei încearcă și ei să plece înapoi, să vină înapoi în România. Deci m-am gândit, uitați, Dumnezeu are un plan și le-a spus, conform promisiunilor mele, conform planului meu, toți evrei din întreaga lume, vă veți muta din toate colțurile lumii, veți veni înapoi. Diavolul încearcă și prin acest război să strice planul lui Dumnezeu, să îi împrăștie din nou pe acești oameni. Doamne Dumnezeule, oricum mari sunt planurile tale, mici sunt oamenii și chiar răutatea oamenilor nu poate să ajungă la Dumnezeu. Mă gândeam cum în răutatea oamenilor și în ambiția lor au construit turnul Babel să ajungă, să ridice pumnul către cer și către Dumnezeu. Și vă pun întrebarea, au ajuns acești oameni să facă lucrul acesta? Nu au ajuns niciodată. Răutatea oamenilor nu va birui bunătatea și dragostea lui Dumnezeu. Ce mare lucru! Așa că planul celui rău este să distrugă chiar și acest lucru care în 1947-48 s-a împlinit. Oamenii aceștia venind acasă, înființând națiunea evreilor, Israel. Un alt lucru pe care aș vrea să-l punctez, referitor la ce spune Biblia despre Israel, este că în acest timp de necaz cel mare, de 7 ani de necaz cel mare, Anticristul va încheia cu Israel un legământ de pace. Vă aduceți aminte, Isaia 28, Daniel 9 ne dau detalii despre lucrul acesta. Mama spunea ieri, zice, măi, oare ajungem noi să vedem Anticristul? I-am zis, nu, dacă biserica va fi răpită, noi nu vom mai vedea Anticristul. Da, timpul acela va veni. Anticristul, într-adevăr, va fi un om în ghilimele de pace, care se va erija într-un făcător de pace și va încheia cu Israelul acest legământ. Un alt lucru pe care aș vrea să-l punctez, că în timpul vremurilor din urmă trebuie să se întâmple ceva. Templul trebuie să fie reconstruit din nou, al 3-lea templu în Ierusalim. Pentru cei care ați citit, știți că în Ierusalim deja există un institut al templului. Ați auzit de Institutul Templului? Institutul Templului deja are toate planurile făcute, au toate obiectele de cult care sunt necesare pentru închinarea la templu, au absolut tot pentru a începe. Sunt 2 lucruri pe care nu le au încă. Știți care sunt acelea? Vaca roșie, da, la care lucră, nu, chivotul, ci că la undeva. Chivotul au, zice că e undeva ținut în secret. Ce nu au este locul pe care să pună acest al 3-lea templu. De ce? Pentru că pe locul acesta acum se află o moschee. Al-Aqsa, mi se pare se numește, sau așa ceva. Al-Aqsa, da. Deci, sunt câteva lucruri care trebuie să se îndeplinească acolo ca să vedem sau să cunoaștem aceste vremuri din urmă. Templul acesta trebuie neapărat să fie construit. Cu alte cuvinte, există planurile, există absolut tot, suntem foarte, foarte aproape. Spuneau cu ceva ani în urmă că 5 vaci roșii erau deja în Texas pe care le verificau și la care inspecția făcându-se trebuiau să nu se detecteze nici un cusur măcar, trebuia să fie complet roșie. M-am stat și m-am gândit, foarte interesant cum se blochează oamenii în detalii ca acestea. În loc poporului Dumnezeu să-L caute pe Dumnezeu. Și acum caută laboratoare, caută să facă vaci, caută oamenii care au fost din spița lui Levi ca să slujească la acest templu, neștiind că în acest templu, de fapt, Anticrist venind, va spune, eu sunt Dumnezeu.
Anticristul, de fapt, va rupe legământul lui cu Israel, Israel fiind mințit, așa cum a fost de multe ori. Acest popor, totdeauna mă rog, personal pentru mine mă rog, Doamne, dă-mi, te rog, înțelepciune. Nu știu, poporul lui Dumnezeu, Israel, nu se roagă, Doamne, dă-ne înțelepciune. Așa de ușor am impresia că acest popor a fost dus de un val și de altul, schimbându-le direcția clară, aceea de a-L sluji pe singurul Dumnezeu adevărat. Oricum, Anticristul va veni, va rupe legământul cu Israel și de aici va rezulta nimic altceva decât o persecuție a Israelului la scară mondială, așa cum n-a mai fost niciodată. Sunt texte în Daniel 9, 12, Zaharia 11, Matei 24, versete care nu le-am citit, dar din același text, și în Apocalipsa 12. Acest război de la sfârșitul necazului cel mare, sfârșindu-se cu invazia Israelului, descris în Ezechiel, capitolul 38 la 39. Îmi place acest punct final, că într-un final, în sfârșit, Israelul, călcat în picioare, distrus complet, îl va recunoaște în cele din urmă pe Iisus ca Mesia al lor. Dar eu te întreb pe tine astăzi și mă întreb pe mine astăzi, ce minunat este ca noi astăzi, în libertate, fără a fi călcați în picioare, fără a ni se da măcar o palmă, fără a ne pierde serviciile, să fim dintre aceștia care le recunoaștem pe Iisus ca Mesia. Amin? Ce har ni s-a dat să putem să facem lucrul acesta. În final, Israelul va fi regenerat, restaurat și readunat, așa cum ne spune cuvântul Domnului în Ieremia 33 și Ezechiel, capitolul 11. E multă frământare astăzi în Israel. Israelul este persecutat și înconjurat de dușmani, ca și Siria, Liban, Iordania, Arabia Saudită, Iran, Hamas, Jihadul Islamic, Hezbollah. Mai numai când scrii numele astea, așa parcă ți se ridică părul pe tine. Te gândești cine se ridică să facă război poporului lui Dumnezeu. Dar această ură și persecuție la adresa Israelului este doar un semn a ceea ce se va întâmpla în vremurile sfârșitului, așa cum sunt descrise în Matei 24. Mai am multe să vă spun, dar, cum zicea fratele Timotei, zice, nu trebuie să le spui toate, așa că vă spun și altă dată. Domnul Iisus spunea în Matei 24, n-am citit versetul acesta, dar foarte interesant, în versetul 5 spune, fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice, eu sunt Hristosul și vor înșela pe mulți. 6 spune din 24, veți auzi de războaie și vești de războaie. Spune Domnul Iisus, vedeți să nu vă spăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple, dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății și pe alocurile vor fi cu tremură de pământ, foamete și ciumi. Așa de bine descrie ceea ce spune Matei aici, Domnul Iisus în Matei, cu perioada pe care noi o trăim. Dar perioada asta a mai fost și cu câțiva ani înainte. Și cu câțiva ani înainte. E un ciclu al istoriei pe care îl vedem, frați și surori. Și Domnul Iisus a știut asta. Eu știu că oamenii în general vor specula. Dar toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor, spune versetul 8. Atunci vă vor da să fiți chinuiți și continuă să vorbească Domnul Iisus despre vremurile acelea ale necazului cel mare. Vreau să punctez câteva lucruri foarte pe scurt. Ce nu este și ce este a doua venire a Domnului Iisus pe pământ. Ce nu este și ce este a doua venire a Domnului Iisus pe pământ. Primul lucru, a doua venire a Domnului Iisus pe pământ nu este același lucru cu răpirea bisericii. Nu este același lucru cu răpirea bisericii. Circulă prin biserici, circulă prin multe denominații. Chiar vorbeam cu amișii cu care lucrez în Wisconsin și spuneam, voi ce credeți? Voi credeți în răpire? În răpirea bisericii. Nu știu, da, noi credem, dar zice, sincer să fiu, zice, la noi nu se predică lucrurile astea, se pune foarte mult accent pe relația noastră cu Domnul Iisus și am spus, slavă Domnului. E bine dacă puneți accent pe relația voastră cu Domnul Iisus, pentru că, într-adevăr, aia este ce contează. Toate detaliile nu le poate înțelege nimeni decât Dumnezeu. Dar în biserici, în anumite denominații, sunt oameni care cred că răpirea este doar un eveniment cumva metaforic. Ceva care trebuie înțeles cu ghilimele de rigoare.
Și vreau să spun că nu este așa. În 1 Tesaloniceni, și aș vrea să citesc textul ăsta, ajută-mă, te rog, Joshua, 1 Tesaloniceni 4, 15 până la 17. Dacă l-ai găsit, dacă nu-l găsesc eu. Spune cuvântul Domnului aici: iată în adevăr ce vă spuneam prin cuvântul Domnului, noi cei vii care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi, noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu El în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Și am mai spus lucrul acesta când am vorbit din Apocalipsa, venirea Domnului a doua oară este pe nori. Răpirea bisericii este în nori, pentru că Domnul este în nori, da? Foarte interesant lucrul acesta. Deci nu este același lucru cu răpirea bisericii. Sunt două evenimente distincte. Răpirea bisericii foarte clar deschisă de Apostolul Pavel. Dar atunci ce este? Ce este a doua venire a Domnului Iisus Hristos? Este revenirea lui Hristos în putere și cu deplină stăpânire pe pământ pentru a domni pentru 1000 de ani la Ierusalim, de pe scaunul de domnia lui David. Apocalipsa 20, 2:7, ne oferă pur și simplu informația exactă cu privire la această perioadă de timp a împărăției de 1000 de ani. De ce este importantă pentru noi? Spui, băi frate, lasă-ne cu 1000 de ani, vorbeam cu fratele Ursan și zicea că tata lui credea literar, nu? Credea literar 1000 de ani. Păi și noi trebuie să o credem literar pentru că scrie în Apocalipsa 20. Ai găsit Apocalipsa 20, 2:7? 2 până la 7. Ia să citim. Ce scrie acolo? Spune că el a pus mâna pe balaur, pe șarpele cel vechi, care este diavolul și satana, și l-a legat pentru 1000 de ani. Iată, ni se spune că diavolul este legat 1000 de ani în pasajul acesta. 3. L-a aruncat în adânc, l-a închis acolo și a pecetuit intrarea deasupra lui, ca să nu mai înșele neamurile până se vor împlini cei 1000 de ani, după aceea trebuie să fie dezlegat pentru puțină vreme. Și textul continuă și la versetul 7 spune: când se vor împlini cei 1000 de ani, Satana va fi dezlegat. Iată că ni se dau concret, clar, acest reper al mileniului. Dar vreau să te întreb, adu-mi puțin apă, te rog, de ce este important? De ce este important pentru credincioși 1000 de ani? Poate să-mi spună cineva? Da. Hai să continuăm și legăm răspunsul acela de ce vom citi mai departe. Biblia ne spune că atunci când Hristos se va întoarce pe pământ, va deveni în mod fizic împărat în Ierusalim. Cred că mă întrebai dumneatale cu o săptămână în urmă, măi, cum e exact, cum e asta de ani? Va fi Domnul Iisus fizic? Da. Domnul Iisus fizic va fi aici pe pământ. Dar spuneam și între mese, Domnul Iisus a fost fizic aici, întrupat. Dacă prima oară a venit întrupat în smerenie, în umilință, a venit și a murit pentru noi, a doua oară va veni cu o putere de rege, de împărat și va domni pe scaunul lui David. Problema este că și atunci, la sfârșitul acelei 1000 de ani, vor fi oameni care vor fi înșelați de diavolul. Cum? Cum să-L ai pe Mântuitorul? Cum să-L vezi pe cruce omorât? Cum să-L vezi îngropat, înviat, suindu-se la cer și totuși tu să nu crezi? Au fost oameni care n-au crezut. Exact ca și acum vor fi oameni înșelați de către Satana. Bun, ne întoarcem înapoi la problema noastră. Vreau să spun că 1000 de ani este foarte importantă pentru că altfel legământul sau legămintele pe care le-a făcut Domnul Iisus și Dumnezeu cu națiunea evreilor, națiunea Israel, nu s-ar putea întâmpla fără această 1000 de ani. Au fost legăminte necondiționate pe care Dumnezeu le-a făcut cu acest popor. Și este necesar ca să fie o întoarcere literară, fizică, al Domnului Iisus Hristos ca împărat în
Israel pentru a restabili domnia lui. Vreau să trec foarte repede în revistă. Legământul avramic a promis poporului lui Israel o țară, prosperitate, un lider și binecuvântări spirituale. Sunt texte din Biblie, dar nu avem timp să le citim acum. Legământul din Deuteronom promite poporului Israel restaurarea lui în ce privește țara promisă și ocuparea acesteia. Legământul davidic promisese poporului Israel iertarea ca modalitate prin care națiunea urma să primească binecuvântările promise. Iată că trebuie să existe o a doua venire a lui Iisus Hristos ca aceste legăminte să fie în totalitate împlinite prin regruparea poporului Israel dintre popoarele unde se afla răspândit, textele care le știți din Matei 24, Zaharia 12 se vorbește de convertirea acestui popor, iar prin domnia lui Mesia Iisus Hristos a întregii lumi să fie restaurată acest regat al Domnului Iisus Hristos. Și să vedem peste ce putem sări ca să trecem mai departe. Oricum țineți minte gândul acesta, că a doua venire a Domnului Iisus Hristos este revenirea lui Hristos în putere și cu deplină stăpânire pe pământ pentru 2000 de ani. Țineți minte lucrul acesta și suficient. Un alt punct pe care aș vrea să-l numesc în această seară este că evenimentul de revenire al Domnului Iisus Hristos pe pământ, cel de-al doilea, este evenimentul după cea mai mare nuntă care a existat vreodată în istoria lumii. Când venisem eu în America, auzeam printre pocăiți, ăsta a avut nuntă de 500 de persoane, ăsta a avut nuntă de 250, ăla de 250 ăla era mic, el era sărac, nu avea bani. Ăla de 500, de 700, erau puternici. Dragii mei, a doua revenire a Domnului Iisus Hristos va fi după evenimentul cele mai mari nunți care a existat în istoria lumii, și anume nunta mielului cu biserica răscumpărată. Ești și tu invitat acolo? Eu sunt invitat, ești și tu invitat acolo. Vreau să fii sigur că ești invitat la această nuntă. Va fi o nuntă extraordinară. Apocalipsa 19 ne vorbește de nunta aceasta. Citiți dumneavoastră acasă. După care Domnul Iisus va reveni pe pământ pentru a doua oară. Mai două lucruri de fapt. A doua venire a Domnului Iisus Hristos este și evenimentul imediat după războiul de la Armagedon. Se vorbește foarte mult în zilele de astăzi. Ce se întâmplă acum în Israel? Este ăsta războiul de la Armagedon. Tot felul de asociații, Rusia, popoarele din nord, ce se întâmplă cu Libanul, care este rolul Iranului, care este rolul Americii, pentru că noi trăim în America și au dus ăștia bombardierele acolo. Uite, vezi cum toată ecuația asta începe să facă sens. Vreau să spun că a doua venire a Domnului Iisus Hristos va fi după acest război de la Armagedon, un război și o conflagrație cum nu am fost niciodată pe pământ. Războiul acesta de la Armagedon este războiul în care Domnul Iisus, și aici vreau să leg cu răspunsul care a fost enunțat mai devreme, de ce este important pentru noi credincioși să știm despre 1000 de ani și despre a doua venire a Domnului, pentru că de acea parte a istoriei, într-un fel sau altul, vei fi și tu și eu. Dacă oștile cerești împreună cu Domnul Iisus într-un mod extraordinar descris în Apocalipsa. Citiți Apocalipsa 19, Apocalipsa 20 și vedeți Mântuitorul nostru, mielul, cel care purta haina lungă, care acum este logodit, care a fost logodit și acum este căsătorit cu mireasa sa, cu biserica, oștile cerești coboară pe pământ în acest război și tu și eu vom fi acolo. De care parte a istoriei te afli tu? De care parte a acelei conflagrații te vei afla tu? Războiul acesta de la Armagedon, care este evenimentul imediat premergător venirii Domnului Iisus Hristos a doua oară, este războiul în care Domnul Iisus și oștile cerești vor birui pentru totdeauna pe Anticrist, pe prorocul mincinos și pe toți împărații și conducătorii armatelor împreună cu soldaților. Și aici mă apropii de final, spunând că versetele acestea 27 și 28 din Matei ne descriu momentul acela
al Armagedonului. Căci cum iese fulgerul de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi și venirea omului. Oriunde va fi stârbul, acolo se vor aduna și vulturii. În Apocalipsa, și aș vrea să găsesc, nu mi-am notat, aș vrea să găsesc acum, Apocalipsa, cred că 19, este o paralelă extraordinară la acest verset din Matei, care spune că oriunde va fi stârvul, acolo se vor aduna și vulturii. Ia să vedem aici. Uitați ce spus, câteva versete, dar versetul 17 din Apocalipsa 19. Apoi am văzut un înger care stătea în picioare în soare, el a strigat cu glas tare și a zis tuturor păsărilor care zburau prin mijlocul cerurilor: veniți, adunați-vă la ospățul cel mare al lui Dumnezeu. Și aici te-ai gândit că, mai ce frumoasă imagine. Este o imagine frumoasă, un ospăț al lui Dumnezeu, dar versetul 18, cutremurător. Legat de acest verset 28 din Matei 24, ca să mâncați carnea împăraților, carnea căpitanilor, carnea celor viteji, carnea cailor și a călăreților și carnea tot felul de oameni, slobozi și robi, mici și mari. Este momentul acela în care anticristul, prorocul mincinos, pentru totdeauna va fi biruit. Slăvit să fie Domnul! Noi știm lucrul acesta, vom fi și noi parte la acea conflagrație mare, acel război mare. Și aș vrea să închei cu punctul 5. A doua venire a Domnului Iisus Hristos este evenimentul înaintea căruia Satana va fi legat pentru 1000 de ani. Citisem acolo că Satana va fi aruncat, legat și aruncat, iar după 1000 de ani va fi din nou dezlegat să înșele oamenii. Dar după acel moment, pentru totdeauna, s-a zis cu cel rău, s-a zis cu cel care a dus ură, dezbinare, răutate, brășmășie între oameni. Mă uit și plâng după acel moment, pentru că este momentul în care lacrimile noastre pentru totdeauna se vor termina, bolile noastre pentru totdeauna se vor termina, tot ceea ce este rău, tot ce am cunoscut rău în această lume, în acest pământ, pe acest pământ, se va termina. Și va începe o viață nouă, împreună cu cel pe care l-am slujit, cel care și-a dat viața pentru noi. Vreau să te întreb, te uiți și tu, aștepți și tu ziua aceea? Aștept ziua aceea în care să nu mai există nicio lacrimă în ochii tăi, în care să nu te mai gândești că mai există moarte, că mai există încercare, că mai există lucruri râte în lumea aceasta. Eu abia aștept ca timpul acela să vină. Dar până atunci, spune cântarea, dar până atunci voi lăuda pe Domnul. Până atunci ni se cere tuturor, așa cum s-a încheiat versetul din Psalmul 73 cu 28. Va trebui să povestim lucrările minunate ale Domnului tuturora. Mai sunt oameni de salvați, mai sunt oameni care trebuie să iasă de sub povara celui rău, de sub porunca aceasta a celui rău în viață veșnică. Frați și surori, în săptămâna aceasta în care intrăm, să nu uităm să spunem altora despre Iisus Hristos, amin? Să nu uităm să trăim ca și cum revenirea Domnului este acum, pentru că spune acolo, va veni ca un hoț în noapte. Ești tu gata? Cântarea spune, ești tu gata de plecare? Și răspunsul ar trebui să fie, da, Domnul meu. Haideți să ne ridicăm în picioare și aș vrea să avem câteva momente de rugăciune. Întâi în gândul nostru, fiecare să se cerceteze pe sine însuși, așa cum spune cuvântul, să cerem milă și îndurare din partea lui Dumnezeu. Și apoi putere ca în săptămâna în care intrăm să propovăduim Evanghelia altora. Haideți să ne rugăm în duhurile noastre. Doamne Dumnezeule, îți mulțumim frumos atât de mult pentru cuvântul Tău, atât de minunat. Un cuvânt care ne arată din nou că planul Tău nu poate fi denaturat și distrus de cel rău. A încercat de mii de ani, a încercat de la facerea lumii, de la facerea omului,
a încercat ca să distrugă acest plan pe care Tu l-ai avut pentru umanitate, pentru creația Ta. Doamne Dumnezeule, în planul acesta măreț, ai ales ce ai avut mai scump pe Fiul Tău și L-ai trimis în această lume oribilă, în această lume groaznică, în această lume plină de păcat, în această lume ca să se încarce cu păcatele noastre a fiecăruia, iar pe noi să ne facă liberi. Doamne, ce minunat este planul Tău, ce minunat ești Tu, Dumnezeule. Doamne, în această zi binecuvântăm din nou numele Tău, binecuvântăm din nou planul Tău măreț, care L-ai avut pentru fiecare dintre noi. De unde ne-ai găsit și ne-ai chemat pe fiecare? Cum ne-ai atras cu dragostea Ta către Tine? Eu nu pot să explic lucrul acesta, pentru că din firea mea aș fi o fire rebelă, aș fugi de Tine, m-aș îndepărta de Tine. N-aș vrea să am nimic de a face cu Tine, dar, Doamne, îți mulțumesc că Tu ai vrut să ai de a face cu mine. Mulțumesc, Dumnezeule, că cu aceste funii ale dragostei ne-ai atras către Tine, Doamne, și ne-ai legat de Tine și de împărăția Ta. Mulțumesc frumos că pot să citesc aceste cuvinte în cuvântul Tău și nu mă apucă frica, nu mă apucă teama, pentru că știu că sunt mântuitul Tău, sunt copilul Tău. Nu voi trece prin acest necaz oribil. Doamne, și dacă ar fi orice încercare să vină peste viața mea, pot să trec biruitor cu Tine, Doamne, și fiecare putem să trecem. Dar, Doamne, acest necaz despre care ne vorbește Biblia, noi nu vom trece prin acest necaz, suntem biserica Ta mântuită. Privim, Dumnezeule, către această zi măreață în care vom auzi glasul Tău, vom auzi trompeta, trâmbița sunând, Dumnezeule, și ne vom ridica morți și vii și ne vom îndrepta către Tine. Doamne, ce mare ești! Îți mulțumesc, Doamne, pentru că ai pregătit o nuntă cum mai a existat niciodată. Nunta mielului, nunta la care ai invitat pe toți care au fost spălați de sângele Tău, mântuiții Tăi. Mulțumesc că ne-ai invitat și pe noi la această nuntă. Vom face parte la acest eveniment extraordinar. Doamne Dumnezeule, dar mai sunt oameni în familiile noastre, în comunitățile noastre, în jurul nostru, oameni cu care lucrăm, cu care ne întâlnim, cu care vorbim, care nu sunt mântuiți. Îi dorim, Dumnezeule, să fie cercetați și ei și întorși la Tine. Doamne, lucrează la aceste suflete, la aceste vieți. Folosește-ne, Doamne, de viețile noastre, de sufletele noastre, de gurile noastre să propovăduim Evanghelia la orice făptură. Doamne, intrăm într-o săptămână nouă. Nu am verificat news-ul, nu știm ce se întâmplă, nu știu ce se întâmplă la ora asta în Israel și în Palestina. Doamne, dar mă rog pentru acești oameni să ai milă și îndurare de ei, Doamne. Doamne, sunt oameni care sunt schingiuiți, sunt maltratați, sunt terorizați, le este frică, nu mai găsesc niciun sens în a trăi. Tu ești sensul, Tu ești nădejdea, Tu ești speranța omenirii și a oamenilor. Fă-i, Doamne, să-și ridice și ei ochii spre munți de unde le va veni ajutorul. Doamne Iisuse, îndură-te de poporul Tău, ai milă de poporul Tău. Doamne, ajută ca acest conflict să se termine, dar știu că istoria e în mâna Ta. Eu nu pot să dirigez istoria, nu pot să-mi dirigez nici viața mea. Aștept cu nerăbdare, Doamne Dumnezeule, ca momentul final al acestei istorii să se întâmple, Doamne, dar vreau mai mult să fie mântuiți cei din casele noastre. Mă rog, Doamne, pentru copii, pentru nepoți, pentru verișori, pentru părinți sau bunici, pentru soții sau soți, Doamne, care nu sunt întorși la Tine. Prin puterea Duhului Tău cel Sfânt și a Evangheliei, Doamne, te rog să-i aduci la cunoașterea Ta, Doamne. Adu și mântuiește aceste suflete pentru binecuvântarea numelui Tău. Doamne, ești un Dumnezeu bun, minunat, glorificat să fie numele Tău și dorim și pe mai departe să ne păstrezi în harul Tău. Să ne păstrezi, Doamne, oameni cu caracter, oameni care să trăim după cuvântul Tău. Dă-ne o dragoste după acest cuvânt al vieții. Ajută-ne să-l citim și să-l luăm adânc în viețile noastre, în mințile noastre. Mă rog și pentru, dacă cumva în noi există cel mai mic dram de ură, te rog, Doamne, să ne vindești de acest păcat destructiv. Doamne, nu ne lăsa să invidiem, ajută-ne să apreciem pe alții, nu ne lăsa să ne fie ciudă, să avem gelozie, să avem pismă pe alții, te rog, Dumnezeule, curățește-ne viețile, că numai așa Te putem vedea, numai cu o viață curată și sfântă, spălată de sângele Domnului Iisus Hristos, putem să vedem fața minunată a Ta, să punem și noi mâinile în mâinile acelea străpunse, să Te vedem așa cum ești Tu, Doamne, ce binecuvântată va fi ziua aceea. Te rugăm să rămâi cu poporul Tău, cu biserica Ta, de aici și de pretutindeni, să faci ca harul bogat al Domnului Iisus Hristos, iubirea Tatălui din cer, și împărtășirea Sfântului Duh să fie și să rămână cu noi cu toți, cei care iubim venirea Ta. Vino, Doamne Iisuse, amin.
Domnul să vă binecuvinteze pe toți. Amin.